Un ordin elaborat de Ministerul Sănătății introduce noi criterii pentru instituirea carantinei în localități. Astfel, pe lângă rata de incidență a cazurilor COVID-19, se va lua în calcul și nivelul de testare, precum și gradul de ocupare a paturilor din spitale și secțiile ATI. Noul ordin introduce un punctaj pe baza unei grile pentru evaluarea riscului epidemiologic dintr-o localitate în vederea instituirii carantinei zonale. Municipiile sau zonele metropolitane cu peste 100.000 de locuitori riscă să intre în carantină dacă au minimum 60 de puncte, iar restul localităților dacă au minimum 70 de puncte. Astfel, criteriile pentru instituirea carantinei zonale pentru municipiile sau zonele metropolitane cu peste 100.000 de locuitori sunt: numărul de teste efectuate în ultimele 7 zile, rata de pozitivitate în ultimele 14 zile, rata de incidență cumulată în 14 zile, trendul incidenței cumulate pentru ultimele 14 zile, numărul de cazuri din focar, total cazuri din UAT, gradul de ocupare a paturilor destinate pacienților cu COVID-19 în județ. Iar criteriile luate în calcul pentru instituirea carantinei în restul zonelor sunt: rata de incidență cumulată în 14 zile, trendul incidenței cumulate pentru ultimele 14 zile, numărul de cazuri din focare, gradul de ocupare a paturilor ATI în județ, gradul de ocupare a paturilor destinate pacienților cu COVID-19 în județ. Pentru ieșirea din carantina unei localități este prevăzut un singur criteriu: rata de incidență sub 3 cazuri la 1000 de locuitori. Ordinul Ministerului Sănătății, semnat de secretarul de stat Andreea Moldovan, a fost publicat marți în Monitorul Oficial. Actul normativ modifică și completează Ordinul Ministrului Sănătății numărul 1309/2020 privind modalitatea de aplicare a măsurilor de prevenire și limitare a îmbolnăvirilor cu SARS-CoV-2 din 22 iulie 2020, iar criteriile utilizate în evaluarea riscului epidemiologic de îmbolnăvire cu virusul SARS-CoV-2 în vederea instituirii carantinei zonale sunt prevăzute în anexa numărul 3 al noului ordin.